Scrie mâna din gură, Diana. Nu e! Nu mă uit la tine. Iar băgi mâna în gură. Iar băgi mâna în gură. Domnul Luca se are? Acum sughit. Acum sughit. Faci numai poză, filmezi. Faci numai poză, nu? Mama mânja eu. Scoate mâna din gură. Stai, tăți zua cu tine, tu nu. Tăți zua chef. Ha? Gata, Mama, pa? uite, să te vadă generele. Lasă, mă vede, mă știe. Nu mă știe. Gata? Pa? Pa!